banilor scădea datorită faptului că în fiecare lună să percepeau niște banca își lua comisioanele de administrare ale contului și în loc să crească suma, ea mai scădea cu 7-8 lei vechi, ceea ce nu era normal. Și la momentul respectiv mi s-a spus că nu e o sumă suficientă și nu ajunge pentru confecționarea protezei sau măcar a unor componente, și că se caută o firmă care să poată să sponsoriza diferența. Am fost anul trecut în Ungaria. Am deschis comandă pentru protezare la mâini. Și de acolo mi-a trimis o ofertă. Și ăia mi-au spus că 10.000 de euro ar costa o mână. Au costat mai mult, ca ei prima dată au dat în forinți și după aia au lăsat mai puțin ca să mă poată ajuta, să mă sprijine partea maghiară. Dar de unde dacă eu n-am avut banii? N-am putut să fac rost de bani. N-am putut să intru în posesia banilor nicicum. Până la urmă a zis că i s-a dat la domnul Badea. Păi zic, eu cu domnul Badea n-am deschis nicio comandă. Eu am fost la București, m-a chemat domnul Badea la București, m-am dus la dânsul. Cine e domnul Badea? La Rom Handicap. E o firmă, L-ați cunoscut? Da, sigur că da. M-am lovit a 3-a oră de dânsul. M-am mai lovit de 2 ori de dânsul. Acum m-am lovit a 3-a oră de dânsul. Cum ați ajuns la această firmă? Firma și, de fapt, tot proiectul a fost, să zic, coordonat sau a fost inițiat la propunerea Autorității Naționale pentru Persoanele cu Handicap. În 2008 mi s-a spus că, da, uite, domnul Badea Dan este de acord să subvenționeze, să suporte Cine diferența. v-a spus? De la ANPH. Mi s-a spus că putem le-au găsit pe domnul Badea, care e de acord să vină el cu diferența de bani și să facă această proteză. A venit domnul Badea, am încheiat contractul, am mers cu contractul la departamentul juridic de la autoritate, am cerut acordul pe contract dacă e ok din punct de vedere juridic, mi s-a spus că da. În 2008, după mai bine de un an de tergiversări, președintele de atunci al ANPH, Silviu Didilescu, decidea în sfârșit ca banii să treacă din contul Fundației Motivation în cel al bunului samaritean Dan Badea, pe atunci președinte al Rom Handicap. Cei 30.000 de roni și-au pierdut astfel urma. Sub pretextul că va completa suma strânsă din donații, dar insuficientă pentru o proteză performantă, Dan Badea a dispărut cu bani cu tot. Înainte de asta însă, Dan Badea a fost suficient de versat încât a întocmit contractul cu Fundația Motivation direct pe firma lui, BDA SRL, excluzând de fapt societatea Rom Handicap, în numele căreia preluase cei 30.000 de roni. Zici că e cel mai blajin și cel mai samaritean om. Doamne, da. El a venit și mi-a zis mie, a dat el scris că suportă el diferența de proteză, o să vedeți, în care el a semnat o ofertă, că a zis că 20 ceva de milioane pune el, numai să fie 21 de milioane. Dar eu nu știu cum poate să doarmă. Deci mie îmi spunea, până am reziliat acest contract, am vorbit cred că de 40 de ori cu el și îmi spunea, vin astăzi, Doamne, să-l semnăm. Domnul, nu-i nevoie, vin eu. Spuneți-mi unde, pentru că am văzut, deci în momentul în care am văzut că el nu mai răspunde la telefon și nu face nici proteza. Și tot vorbeam cu femeia, cu Agoston, și îmi spunea că ea le-a mai cunoscut încă de când era Alexandru mic și așa, că e un neserios și așa. Vin eu, spuneți-mi unde. Eu m-am dus și am făcut la Rom Handicap, am stat de pază cu șoferul în mașină 3 dimineți. Să-l văd pe acest individ și să ies eu în cale, nu Ispas, nu Didilescu, nu Agoston. Eu, ca om cu dizabilități, să mă uit în ochii lui și să-l întreb cum pot să dorm noaptea. Și într-un sfârșit, nu știu cum a fost, am reușit să-l conving să vină să rezilieze contractul. Și cred că a fost de când lucrez eu în domeniul ăsta, am zis, Doamne, cel mai mare lucru că măcar avem o hârtie cu care putem să-l dăm în judecată. Că a semnat și el în 30 de zile trebuia să returneze bani. După ce ați avut discuția cu domnul Badea? Da. Ați mai încercat și după ce el a primit banii, ați mai încercat să luați legătura cu dumnealui? Da. Și nu mi-a răspuns. Mi-a trimis o hârtie, eu pot să vă dau, am xeroxată de la dânsul, că să-i trimite acte de la Casa de Asigurări. Că el trebuie să-și formeze tot contul, ca să poată să facă mâna. Când a fost hârtia trimisă? Anul trecut, în august. În 2008? Da, în august, în 2008. Și eu am sunat, după aia am sunat și pe fix, am sunat și pe
celular, nu mi-a răspuns niciodată. N-a vrut să vorbească cu mine niciodată. În opinia dumneavoastră, n-ar fi trebuit ca beneficiarul să fie întrebat dacă e de acord cu respectiva firmă, cea care urma să construiască proteza? Eu cred că poate da. avea alte variante, de asta vă întreb. Eu cred că da. Trebuia consultat de către autoritate. Condamnarea lui Alexandru Agoston a fost parafată abia acum, după 25 de ani de la cumplitul accident, când oameni de bine s-au folosit de handicapul lui pentru a-și mai umfla puțin buzunarele. Firma BDA SRL, în contul cărei au fost virați banii și al cărei administrator este Dan Badea, figurează pe adresa Bolintin Vale, sat Suseni, numai că și în fața echipei de filmare porțile au rămas închise. Mai mult decât atât, reprezentanții firmei Rom Handicap ne-au declarat că fostul director Dan Badea a lăsat o pagubă în firmă de 500 de milioane de lei vechi, bani pentru care urmează să îi se intenteze proces. Vedeți, de atunci nu se mai poate face nimic. Degeaba s-au făcut atâtea demersuri, atâtea bani strânși, fonduri, tot felul de... Se staționează. Copilul și în ziua de astăzi, la vârsta asta, nu are măcar o mână rezolvată. Deci, automat, el este dependent orice activitate, orice. Vă dați seama, gândiți-vă, numai nu trebuie să meargă la toaletă. Plus o baie, plus... Deci nici până în ziua de azi nu s-a putut face nimic. S-a adunat atâția sumă și s-a adunat cu un scop. Dacă se adună pentru un copil care n-are două mâini și un picior, nu poate să șteargă fundul, nasul, o muscă, dacă e... Cum poate să dispară banii ăștia? Nu știu ce s-a putut întâmpla, că s-au oprit banii nu știu unde și nu mai e nimic. Silviu Didilescu a plecat între timp de la ANPH. Am încercat să aflăm explicații în legătură cu decizia acestuia de încredințare a banilor, fără ca beneficiarul să aibă vreun cuvânt de spus. Conducerea actuală a Autorității Naționale pentru Persoanele cu Handicap a refuzat să ne acorde un interviu, singurul punct de vedere trimis nefiind deloc concludent. Dacă va fi găsit, Dan Badea urmează să fie cercetat de organele de poliție. Singurul care are de suferit este Alexandru Agoston. El a fost amăgit cu promisiuni în urmă cu 3 ani, a fost scos în față pentru a impresiona publicul, iar apoi a fost aruncat înapoi în cea mai neagră deziluzii. Ferească Dumnezeu, nu vede și maică sa înaintează în vârstă, Doamne ferește, pe mâna cui rămâne. Oricine ar fi ca persoană, ca mama lui nu s-ar ocupa de el. Acum hai să fim obiective, că e un caz special. E păcat de el. În urmă cu 20 de ani, Alexandru a fost accidentat de un tren. Atunci și-a pierdut piciorul și ambele brațe. Astăzi el și-a pierdut încrederea în oameni, dar și speranța că va putea avea vreodată o proteză care să-i asigure o minimă independență. În România zilelor noastre credeam că nu ne mai miră nimic. Povestea lui Alexandru întrece însă orice fel de imaginație. Să furi de la un om pe care oricum destinul l-a pedepsit prea mult este imposibil de înțeles. Și cel mai grav este că tocmai aceia care trebuiau să-l ajute i-au furat de fapt nu un braț, ci promisiunea unei vieți mai bune.